România are un nou pod și este mare. Al doilea pod suspendat din Europa continentală are o lungime totală de 1974,3 metri, o deschidere centrală de 1120 de metri, o lățime totală de 31 de metri și o înălțime a turnurilor de 192,64 metri. Gabaritul pe verticală al podului este de 38 de metri de la nivelul de inundații maxim, îndeplinind astfel criteriile de navigație pe Dunăre. Construcția acestui pod nu a fost ușoară. Megaproiectul de 500 de milioane de euro, la care au lucrat 1350 de oameni și la care au fost implicați circa 100 de furnizori din diferite țări, s-a confruntat cu multe provocări. Sol instabil, temperaturi și vânturi extreme, evenimente economice și sociale negative. Alăturați-vă nouă într-o călătorie în care să descoperim povestea incredibilă din spatele construcției podului suspendat peste Dunăre. Pe 6 iulie 2023, după 10 de ani de promisiuni și așteptări, s-a deschis circulația pe noul pod. La ceremonia de inaugurare participând înalte oficialități din România, Italia și Japonia, împreună cu reprezentanți ai constructorilor. Podul leagă județele Brăila și Tulcea, fiind ultimul înainte de vărsarea fluviului Dunărea în Marea Neagră. Lungimea totală a drumurilor, inclusiv podul, este de 23,41 km și cuprinde două secțiuni. Drumul principal Brăila-Jijila cu o lungime de 19,095 km și drumul de legătură cu DN22 Smârdan-Măcin în lungime de 4,33 km. A transformat durata călătoriei din 45 de minute cu bacul în 2 minute. Contractul pentru construirea podului a fost semnat la 15 ianuarie 2018 de către Compania Națională de Administrare a Infrastructurii Rutiere, CNAIR, ca beneficiar și asocierea WeBuild, Italia, IHI Infrastructure Systems Company Limited, Japonia ca antreprenor, având ca termen 12 luni pentru proiectare și 36 de luni pentru execuție. As you know, this bridge connects the Brăila County and also the Tulcea County, which is the closest facing the Black Sea side and open to the other countries. And also in Tulcea, close to Tulcea County, there is Constanța, the biggest seaport in Romania. So this bridge has been constructed to be one of the corridor from the, let's say, the land side towards the Constanța to have a more, how can I say, the robustness on the infrastructure in Romania, especially in the eastern area of Romania. This bridge crosses the Danube, and this Danube River is one of the most important rivers, also from the traffic point of view and the environmental point of view, since there is Danube Delta at the downstream side of this bridge. So as a structure of the bridge, the suspension bridge type has been chosen,
during the feasibility study. It was made several years ago. And this bridge can achieve the longer span in between the towers, so that we can minimize the adverse impact onto the environmental or nature or the navigation of the river. Major structures of the suspension bridges are the anchorage on the ground side, towers in the river, and the main cable, and the suspended deck, the steel deck, which the cars will be running on. And first we constructed the anchorage on the ground and also the foundation of the towers inside the river. Then we constructed the tower towards up to the 200 meters high. And we started installation of the main cable on the river. Then finally we installed the roadway portion, the steel deck, the segment by segment. In 2019, we have started construction of this suspension bridge. 2019 este anul de debut al acestui proiect, an în care am început primele lucrări pe acest proiect. Mă refer aici la execuția platformelor aferente blocului de ancoraj Jila, primul element început, platforma care a fost necesară pentru a putea executa tot ce a însemnat elemente de grinzi de ghidaj, pentru a putea după aceea realiza pereți simulați, structuri fără de care nu am fi putut să facem acele săpături de mare adâncime, acei cilindri foarte adânci de minus 46 de metri, pe care ați putut vedea în mediul online, probabil. După aceea s-au demarat lucrările de execuție a platformelor aferente celor două turnuri, în special cea de la Jijila, care a fost ceva mai complexă, această platformă aflându-se în albia Dunării și la momentul când aceasta a fost construită, Dunărea avea o cotă destul de înaltă și a trebuit să facem o serie de lucrări pentru a putea să ridicăm această platformă peste cota de inundație, astfel încât la momentul când construcția urma să se ridice în înălțime, să fim cât se poate de în siguranță. După aceea au început lucrările masive de săpătură a blocurilor de ancoraj, unde s-au excavat peste 45.000 de metri cub de material din fiecare bloc de ancoraj, iar ca aceste operațiuni să fie posibile, a trebuit totuși să activăm un sistem de epuizment, o serie de foraje de mare adâncime, pentru a putea depresuriza incinta blocului de ancoraj. După cum bine știți, cele două blocuri de ancoraj se află foarte aproape de Dunăre, iar influența Dunării este foarte mare asupra acviferelor
din adâncimea pământului. We had a bit weak soil characteristics in the upper surface of the outside Danube bank. So during construction of this anchorage structure, first we made excavation on the ground, but since the underground water level was quite high, we have deployed the dewatering system to lower the underground water level, and then they safely continued the excavation. În paralel s-au desfășurat și acele activități de execuție a piloților de diametru mare aferente turnurilor. Vorbim aici de piloți forați la minus 57 de metri adâncime cu un diametru de 1800, care au făcut baza fundației turnurilor. Care se înalță până la o înălțime de 192,6 și pe care le vedeți în spatele meu, niște structuri construite cu un sistem de cofraj glisant. S-a folosit o tehnologie nouă cu un cofraj autoridicător, să spunem așa, cu o betonare continuă, cu o avansare a lucrării de undeva la 2,5 metri pe zi, ca și înălțime. Iar undeva la 3 luni de zile au fost suficiente ca elevațiile să fie finalizate până la cota de instalare a celor șei de deviere. După ce aceste operațiuni au fost completate, s-a trecut la o altă etapă extrem de importantă, cea de transferarea acelui cablu de ghidaj pentru a începe instalarea acelui catwalk de pe care s-a construit cablul principal. Anchorage to anchorage, we have about 2 kilometers, and this main cable is about 2.1 kilometers in total, and this main cable consists of the 5.4 millimeter of diameter wires with in total 9,000 wires, and those wires formed about 60 centimeters diameter of main cable. And if we connect all the wires, it's about 40,000 kilometers. It's more or less similar to the perimeter of the Earth. This wire can withstand up to the 4 tons of tensile capacity. And so since we have 9,000 wires in one main cable, the main cable has quite enough strength against the dead weight, of course, but also the traffic laws and the winds or temperature laws that are considered in the design. Transferat de pe un mal pe altul prin intermediul unui sistem funicular cu o roată dinamică care lua fiecare fir și îl translata de pe malul Jijila pe malul Brăila și înapoi, fir cu fir. Se formau acele toroane de câte 544 de fire, care la rândul lor se compactau și au format în final acest cablu principal
care a fost de mare, mare ajutor la a putea ulterior să putem să ridicăm elementele de tablier care au fost aduse din șantierul naval, după cum bine știți. De elemente, fiecare dintre ele cântărind undeva la o medie de 250 de tone, deci vorbim aici de o structură cu o greutate de peste 22.000 de tone, peste care, după ce au fost sudat, asamblat și toate operațiunile au fost finalizate, s-au turnat cele straturi de hidroizolație, ulterior mixtura asfaltică, și tot ce a urmat, vorbim aici la elementele de siguranță, parapet, bandă mediană, stilb de iluminat și așa mai departe. În lumea minunilor inginerești, puține structuri rivalizează cu frumusețea și complexitatea podurilor suspendate.
suspendat peste Dunăre, această punte de vise și aspirații este o minune a ingineriei în timpuri pline de incertitudine și conflicte și un exemplu a ceea ce se poate realiza când națiunile combină talentul lor lucrând împreună.